Cred că cea mai grea zi de muncă dintre toate pentru mine este sâmbăta și noi facem asta încă de când am început primul rezidențiat. Țin minte că atunci aveam primul cabinet, l-am avut la Roșiori de Vede, în Telorman, și făceam drumul Târgu Mureș-Roșiori, o dată la un weekend sau o dată la 2 weekenduri. Conduceam 5-6 ore dus vineri, 5-6 ore dus duminică și munceam sâmbătă vreo, nu știu, 12-13 ore, duminica vreo 8 ore și până plecam la drum. Și de când ne-am mutat definitiv în București, încă facem chestia asta, pentru că avem foarte mulți pacienți care încă vin la noi după atâția ani de la Roșiori. Dar știți că ai lucru bun? Astăzi lucrăm, adiseară plecăm pe munte, mâine ne vedem pe Moldoveanu, dacă e vremea bună. V-am pupat, țineți minte, la Davident Aesthetics implantăm încredere.